Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi în plan personal, profesional, financiar, dar și surpriza din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje. Bun, a început citirea. La bază avem 5-ul de cupe, 7 de monede. 7 de cupe. Cineva fuge de o decizie, cineva aici cu siguranță nu trăiește foarte mult prin planul fizic, este o persoană care trăiește în lumea sa, văd aici, și cineva care a fugit, da? Cineva care evită să răspundă, cineva care evită să comunice. Poate să fie vorba și despre cineva care are aici o părere de rău, însă eu așa văd că e ca și cum când cineva a fost întrebat de ceva anume, pur și simplu a fugit. Da? A evitat, a abandonat. De asemenea, cel mai văd niște regrete legate de trecut. Acum, pot fi niște lucruri pe care le-ai crezut sau niște evenimente care s-au întâmplat, care nu au fost de bun augur, adică nu ți-au făcut bine. Fie e vorba de o relație în care au fost mai multe persoane, fie este vorba despre o promisiune pe care cineva a făcut-o și n-a îndeplinit-o și până la urmă persoana asta a fugit, a plecat, da? Când i s-a arătat dovada sau când i s-a cerut concret să facă ceva. Acum, indicat ar fi aici să vă lăsați lucrurile așa. Da? Pentru că e ca și cum tot încercați să întoarceți pe cineva care pur și simplu a fugit. Da? Și nu e vorba de o persoană sinceră, nu e vorba de o persoană pe care să vă puteți baza. În plan personal avem 9 de monede, deci în un moment aici în care, uite, te concentrezi foarte mult pe ideea de bani, este o perioadă în care atenția ta e foarte mult îndreptată pe sfera financiară, de asemenea văd că ai o mai mare încredere în tine, posibil să ai prieteni puternici care îți sunt alături, posibil de asemenea în acest moment să treci printr-o perioadă de schimbări destul de mari, însă ce văd eu aici este o siguranță pe care o ai, ca și cum te simți bine în casa ta, în pielea ta, simți că ai tot ceea ce îți dorești. Și avem și un rege de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd aici o legătură cu o persoană foarte bună, foarte, foarte stabilă. E cineva pe care tu te poți baza. Poate să fie o persoană care să-ți dea un sfat pe partea financiară sau poate să fie aici cineva care ți aduce ceva, ți aduce un cadou, ți aduce o vestă, poate. Unii simt aici că parcă aveți un prieten puternic, da? Care e foarte înrădăcinat în planul fizic. Hai să vedem. 9 de monede. Justiția. Justiția, foarte interesant. Avem justiția și 10 de monede. Ok, o legătură cu zodia Balanță, dar ce văd eu aici foarte clar este că în plan personal e ca și cum iei o decizie importantă pentru casa ta, pentru un cerc de prieteni, poate e o decizie importantă privind ideea de relație, ideea de familie. Pentru unii, simt eu aici să vă transmit foarte puternic faptul că sunteți într-o perioadă în care pur și simplu aveți o foarte mare încredere în voi și atunci nu mai acceptați jumătăți de măsură. Da? Posibil asta să deranjeze, atenție, la un moment dat. E ca și cum cineva a plecat și acum ți-ai recăpătat energia. Mai văd și o reacție ciudată a unui rege de cupe, a unui bărbat mai sensibil din fire. E cineva care reacționează așa într-un mod dur. Hai să vedem regele de monede, ce vrea să spună. Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Văd aici pe cineva care are probleme cu mișcarea sau cineva care pur și simplu are probleme pe partea de acțiune. Fie omul ăsta acționează foarte greu sau se decide foarte greu, fie e un personaj care se sacrifică. Cineva, uite, care nu-i deschis în fața unui sfârșit. E vorba de un sfârșit karmic aici. Mai vreau un mesaj. Ia să vedem despre ce este vorba. Mai vreau un mesaj. Multe lucruri care urmează să se întâmple în plan personal. Roata destinului, 2 de monede, 3 de cupe și regele de bâte. Cineva aici care își încearcă norocul. Uite, pentru unii dintre voi e ca și cum o persoană este blocată, fie pe a acționa, fie pe a comunica, fie pur și simplu e un om care suferă.
și e posibil să mai apară cineva, da? Mai apare un rege aici care detenționează atmosfera, care e mai glumeț, e mai iubăreț, e mai plin de viață, îi place să se bucure de orice moment, dar pentru alții poate să fie din contra și o schimbare bruscă a acestui personaj care spuneam eu că e cam greu cu el, da? Că are frâna de mână trasă și că nu acționează conform așteptărilor tale. Deci, uite, e o bucurie aici pe care o ai. Apoi avem 8-ul de bâte. Multe vești bune care apar din punct de vedere profesional pentru tine, dar ce mai văd aici este clar faptul că te afli într-o perioadă în care oferi vești bune cuiva, primești vești bune, uite, comunici eficient cu colegii de la locul de muncă, ești într-o perioadă în care e posibil să-ți găsești o pasiune, în care să fii gata să-ți investești toată energia ta. Apoi avem justiția, o legătură cu zodia balanță. Aici e vorba de un răspuns pozitiv care urmează să apară, fie din punct de vedere profesional, fie este vorba despre un răspuns pozitiv, care, uite, are legătură și cu partea aceasta legală. Adică și cum așteptați un verdict, așteptați un răspuns, o autorizație, ceva aici se întâmplă. Însă, ce mai văd eu, sunt niște vești fulgeri care apar și care țin de o călătorie, dar și de o alegere. Toate aceste vești, să știi că sunt extrem de pozitive. Ia să vedem 8-ul de bâte. Ce vrea să spună? 4 de spade. 4 de spade, pajul de spade. Ok. Deci e o perioadă în care, nu știu, ești multifuncțional, te informezi despre ceva anume, vrei să știi mai multe lucruri. Poate să fie, uite, și un moment în care, chiar dacă ești liber aici, e ca și cum mai studiezi ceva, mai analizezi ceva. Mai văd și o veste bună legată de o vacanță sau unii e posibil să puneți de o călătorie, de o vacanță fără să vă gândiți prea mult. Dar în unele cazuri simt eu aici că parcă apare o noutate. Fie un nou mod de a acționa, fie este vorba despre o nouă pasiune. Justiția asta, deci după muncă și răsplată. Wow! Împărăteasa. Ok. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Ce văd aici foarte, foarte clar e faptul că tu urmează să primești un răspuns pozitiv legat de o femeie. Este un răspuns important, fie legat de bani, fie legat de profesie, fie unii dacă așteptați niște bani, aceștia vin către voi. Sau poate să fie și o mărire de salariu, poate să fie vorba despre un răspuns pozitiv privind un loc de muncă, dar pentru alții văd aici foarte clar că e ca și cum ți se oferă un loc pe care tu îl meriți. Dacă ești bărbat, atunci e vorba de o femeie care te ajută, iar dacă ești femeie, este vorba despre o avansare foarte mare a ta. Mai vreau un mesaj. 9 de spade. Da, deci cineva foarte stresat. Cineva foarte stresat. Sau vestea astea ți oferă foarte mari emoții. Hai să vedem surpriza. 9 de bâte. În primul rând avem aici pe cineva care se află într-o furtună a vieții sale, adică se află într-un moment în care fie are parte de ceartă, fie persoana asta nu este sigură pe ea, nu este stabilă. Este vorba despre cineva care trece printr-un impas. Puterea, o legătură cu zodia Leu și cineva aici se luptă foarte mult să iasă dintr-o situație încurcată, dar surpriza poate avea legătură și cu faptul că pe ultima 100 de metri poate să mai apară o provocare. 3-ul de cupe, o bucurie mică, da? O realizare, o mică petrecere. E ca și cum reușești să depășești un obstacol cu ultimele forțe, cu ultima putere, să zic așa. 9 de bâte, puterea. Ia să vedem. Nouă de bâte, 8 de cupe. Surpriza are legătură cu cineva care dă la spate o situație complicată din viața sa. Este vorba despre cineva care a suferit, cineva care s-a sacrificat. Și avem steaua, o legătură cu învărsător. Deci, din nou aici, poate să apară o noutate, da? E ca și cum apare un obstacol nou sau pentru unii pur și simplu poate să apară un adevăr, poate să apară o informație care schimbă radical lucrurile. Hai să vedem puterea. 4 de monede. Deci cineva care ține foarte mult, fie la o sumă de bani, fie este vorba despre o persoană mai posesivă din fire.
Regina de spade, ok. O legătură cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Este clar aici că surpriza are legătură și cu o femeie. Este o persoană mai dură, mai rece, mai detașată. Este vorba despre o persoană care e foarte încăpățânată, vede lucrurile clar, știe foarte bine obiectivele, știe foarte bine ceea ce își dorește persoana asta. Și apoi avem moartea, 6 de bâte. Deci o legătură și cu un scorpion. Cineva care pune punct, pur și simplu. Cineva care zice gata cu furtuna, gata cu agitația. Și mai avem un cavaler de monede și aici, uite, e cineva care vine către tine cu un pachet, cu un colet, cineva are ceva în mână, poate cineva ți oferă niște bani, poate e vorba de o persoană care vine cu o dovadă, uite, și avem un 3 de bâte, deci e cineva foarte serios aici. Parcă e o persoană care fuge de o confruntare. Sau cineva care este teamă de o confruntare, are confruntarea și după aia zâmbește frumos ca o zână și se preface că nimic nu s-a întâmplat. Din nou apare regele ăsta de cupe, da, care lucrează aici cu drag și spor. Poate e cineva care vrea să repare o relație sau cineva care vrea să reia legătura cu tine. Bun, hai să vedem ce zice tarotul meu cu surpriza asta. E o veste care ține de o casă străină. Și avem aici o persoană înlăcrimată, da? E o persoană înlăcrimată, supărată, care îți dă o veste, îți dă un mesaj. Cineva care, nu știu, zâmbește mereu, doar că parcă nu-i zâmbetul acestui om, da? E ca și cum chiar dacă persoana asta e supărată sau are probleme, tot zâmbește și avem norocul și ești lăudat, onorat. Deci este foarte clar aici că mie mi-apare un noroc, o bucurie mare pe care persoana aceasta ți-o poate oferi și e ca și cum tu ești bine din confruntare sau ești bine din poveste. Avem un bărbat în vârstă, să nu disperi, cu boală și cu viclenie. Nu m-ar mira aici să fie cineva care joacă teatru. Cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Și aici e clar, deci e o întâlnire surpriză, în cadrul căreia e posibil să afli ceva. Sau chiar în cadrul acestei întâlniri să fie și confruntarea și distracția după sau împăcarea. Și uite, cineva dorește să te revadă cu un risc foarte mare și e o persoană de la drum lung sau o persoană care își dorește ceva pe termen lung. Bun. Hai să vedem ce spune acest tarot cu surpriza. Și cu surpriza asta? Surpriza are legătură cu o călătorie și o decizie. Și uite, e ceva ce ține și de bani, e ceva ce ține și de partea aceasta materială. Dorință, noroc și sfârșitul. Cineva care, uite, își dorește din tot sufletul ceva anume și zice, gata, am încheiat situația, am pus lucrurile într-o altă direcție. E un bărbat, uite, care are niște probleme în dragoste sau cineva care îi izbucnește, cineva care e pur și simplu dominat aici de emoțiile sale. Hai să vedem ce zice acest tarot. Foarte drag mie, cu surpriza asta. E încurcată povestea. Niște așteptări pe care o femeie matură le are în legătură cu ideea de muncă. Eu v-am zis aici că e o confruntare între doi oameni. Eu nu știu dacă sunteți voi neapărat de față, dar e o confruntare care o să vă surprindă. Da? Deci femeia asta e ca și cum face ordine și disciplină. Și avem îndrăgostiții și un bărbat stabil. Cineva care încearcă să te convingă aici de stabilitatea sa. Dar avem și niște mesaje de îngrijorare în legătură cu un sfârșit.
Și avem copilul și o problemă de sănătate. Da, e posibil să auziți că cineva din jurul vostru are o problemă de sănătate. Fie este vorba despre o persoană mai tânără, fie pur și simplu este vorba despre o persoană diferită. Da? Dar uite ce avem eu. Avem distanță, grijă și noroc mare. Da? Sau echilibru financiar. Și onoruri mari. Poate fi cineva care se îngrijorează? Ia să vedem ce spune acest oracol. Wow! Avem așa, 11 și 11. Este un număr important pentru sufletele gemene. Simbolizează armonia și echilibrul. Deci e un semn pe care îl primești că și cum se decid niște lucruri. Văd două lumi diferite. E foarte multă dualitate aici pe care eu o simt. Da? Dar, uite, avem claritate. Ia-ți un moment pentru a te gândi la această situație și pentru a lua o hotărâre. E ca un moment de claritate. Și e ceva magic, simt eu, să transmit. Adică nu sunt lucruri care țin de foaie. La bază avem telepatia, deci sufletele apropiate sunt armonios sincronizate și pot avea momente de telepatie, adică tu te gândești la ceva și omul ăla se gândește tot la același lucru, spuneți amândoi același lucru sau vă vedeți într-un loc fără să vă vorbiți. Deci e o comunicare extrem de puternică pe care eu o văd aici. Vreau un mesaj important. Test. Deci e un test prin care treceți. Sau cineva trece un test, un examen. Puterile și slăbiciunile tale sunt testate. Adică și cum cineva e dus până la limita puterilor. Și eu simt, repet, că are legătură cu un rege, da? Cu un bărbat important din viața ta, dar testul ăsta ține și de o femeie. Acum, fie ești tu, dacă ești femeie, fie pur și simplu e vorba de cineva care intervine. Dar, repet, e o situație la limită. Avem aici împăcare. Învață să te împaci cu tine. Ca și sfat. Hai să vedem ce zice acest oracol. Ce-ți va spune persoana? Oh! Nu vreau să te uit. Aș rămâne prea gol. Nu crede tot ce vezi. Încerc doar să trec peste. Interesant. Nu mai pot să te iubesc. Doare prea mult. Deci cineva care pe de-o parte spune că nici nu mai poate în această situație. Mai avem niște mesaje că nu mai ești o prioritate pentru mine. Încerc să mă pun pe primul loc. Interesant. Deci cineva poate fuge. Poate cineva care se resemnează în urma acestei provocări pe care o primește. Da? Pentru că, uite, totuși e cineva care nu poate să se desprindă de trecut. Și îți va recunoaște că oricât de mult ar vrea, nu se poate schimba persoana asta. Deci nu se poate schimba. Bun, hai să vedem în încheiere și câteva mesaje din oracolul meu. Să vedem ce trebuie să știi. Luna August, poate ceva ce s-a întâmplat în luna August, cifra 8, zodia Leu, zodia Fecioară, ești lăudat, onorat. Zodia Taur cu mesajul abundență. Apoi avem vis, altă lume. Planeta Neptun, zodia Pești cu mesajul lacrimi. Da, deci, nu știu, pot fi niște promisiuni care nu sunt reale. Iar apoi avem numărul 22, da, deci foarte multe emoții, o zi plăcută. Da, posibil ca cineva să vină aici să spună vorbe bune și să spună că regretă pentru ceva ce n-a făcut în trecut.
Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.